Dragi pești, pentru voi această eclipsă pune focusul, da, focusul pe un anume dezechilibru în ceea ce privește relația ta de cuplu. Pentru unii dintre voi poate fi relație de cuplu, pentru alții dintre voi relațiile voastre apropiate cu cei dragi, pot fi relații de afaceri cu un asociat, cu un partener, da, de afaceri. Casa șaptea, când vorbim despre fecioară, da, energia fecioarei în casa șaptea, putem să vorbim despre ce ți se arată, este rigiditatea pe care o ai în legătură cu parteneriatele pe care le ai, da? Acum, ce înseamnă rigiditate în parteneriate? Văd gunoiul din ochiul celuilalt mai rău decât îl văd pe al meu. Văd, nu știu, critic foarte mult. Proiectez pe partenerul meu de viață că el este o persoană extremistă, rigidă, foarte critică, foarte obsedată, foarte controlatoare, însă toate acele lucruri sunt oglinzile pe care partenerul sau relația mea sau relațiile mele mi le pun în față. Când tu spui despre celălalt nu contează cine este, insist că e un prieten, că e partener, că este partenerul de afaceri, când tu pui oglinda sau proiectezi în celălalt că el este cel obsedat, fixist și așa mai departe, și nu vezi că de fapt când arăți către celălalt, celelalte trei degete sunt îndreptate către tine. La voi este foarte, hai să spunem așa, complex, nu complicat, ci complex, pentru că se referă la acceptarea rigidității, obsesiei, controlului, fixismului, uh, în legătură cu ceilalți sau cu relațiile tale, ca să ce? Ca să poți să plantezi alte intenții în legătură cu relațiile tale, ca relațiile tale pe viitor să devină echilibrate, să devină armonice, să devină fluide într-un fel sau altul, serioase, în același timp să se păstreze seriozitatea în relații, să cauți sau să găsești parteneri serioși, pentru că poate să fie vorba despre faptul că nu căutăm parteneri serioși, lăsăm să intre în viața noastră cine o fi, fără niciun soi de control, da? Poate să fie asta în momentul de față și de acum înainte, dacă intenția ta este să te centrezi, da? Cu seriozitate pe relații sau pe cum îți alegi partenerii de viață, poate fi vorba despre o schimbare totală în ceea ce privește această zonă a parteneriatelor, da. Poți vedea foarte multe schimbări pozitive în viața ta în următoarele 6 luni de zile dacă intenția ta este de a schimba acest tip de comportament sau această manieră în care îți alegi partenerii de viață, da. Să nu mai fie nici o proiecție și nici o acceptare, pur și simplu, pentru că e singura persoană care, nu știu, mi-a ieșit în cale acum și o accept ca partener. Nu, da. Pe partea cealaltă, îl avem pe Saturn care s-a întors în casa ta cea mai personală, în casa întâi, unde îți cere să îți evaluezi toate. Casa întâi e casa măștilor. Îmi pare rău să zic, dragii mei, dar despre asta e vorba în casa întâi. Este doar ceea ce noi vrem să se vadă despre noi. Vrem să părem că suntem persoane foarte spirituale, suntem persoane foarte compasive, suntem persoane foarte blânde, moi, nu știu. E doar o mască pentru că pe polul celălalt există Hitlerul pe care îl proiectez de fapt, dar e al meu, da? Acel Hitler care este obsedat cu controlul, vrea să știe tot despre celălalt, la ce oră vine acasă, de ce n-a venit, de ce n-a fost la pâine, de ce, uite așa. Așadar, Saturn îți mai dă o șansă, vine să spun, pentru că s-a întors aici și
vine și spune ocupă-te, maturizează-te, asumă-ți proiecțiile, sunt ale tale, sunt oglinzile tale pe care le vezi în celălalt, ești tu în celălalt, asumă-ți și maturizează-te. Asta spune Saturn. Mai ai la dispoziție până pe 14 februarie 2026 să-ți închei procesul de maturizare, dragă pește. Asta e ce pot să spun în ceea ce privește această configurație. Pe de altă parte, Pluto și Uranus te ajută într-un fel sau altul să vezi mult mai multe lucruri decât ai putut să vezi până acum la tine. Pluto în zona casa 12, casa subconștientului, vine să te schimbe profund din punct de vedere psihic, psihologic, dacă vrei. Dacă până acum te-ai pierdut de foarte multe ori în, nu știu, cu vărsătorul în casa 12 putem să vorbim despre rebeliune. Ai fost tot timpul un rebel, ai făcut ce ai vrut, cum ai vrut, când ai vrut. Pluto vine să schimbe acest aspect la tine. Poate tu ai avut un comportament rebel și nu ești conștient de el. Pluto ți-l arată, ceilalți ți l-au arătat, da? Că accepti sau nu accepti, asta este partea a doua, e doar problema ta, nu nici a mea, nici a nimănui. Aici vorba despre Pluto, nu te va lăsa, Pluto va sta 20 de ani în această zonă. Va face în așa fel încât să te facă să devii cu adevărat cel care ești. Cel care, nu rebel pe degeaba, fără niciun motiv, ci acel rebel care să se axeze pe a fi liber cu adevărat sau a se simți liber cu adevărat sau eliberat cu adevărat. Va exista o transformare psihologică, poate că acum nu-ți vine să crezi, însă vei vedea. Procesul a început deja, deocamdată suntem în proces de retrogradare, în proces de revizuire, poate și tu ar trebui să începi să-ți revizuiești acest comportament rebel fără niciun scop, pentru că are în același timp, pot să spun că din punct de vedere al impactului pe care îl are această eclipsă, are impact în casa relațiilor tale, are impact în casa familiei sau a trecutului, are impact în casa inconștientului. Acum, toate au legătură cu tine, toate pleacă de la măștile sau de la faptul că nu te-ai responsabilizat să te ocupi în totalitate de tine, să devii o persoană matură și asumată sau să-ți asumi responsabilitatea în această viață într-o formă sau alta. Nu poți doar să te pierzi în celălalt și după aia să stai taca cu gura pe el, da? Uranus în casa 4 aduce schimbări în ceea ce privește domiciliul. Poate unii dintre voi v-ați mutat în ultima perioadă sau poate urmează sau poate vorbim despre faptul că nu neapărat vă mutați fizic, ci aici schimbări în legătură cu familia, cu persoanele apropiate, părinții, frații, familia pe care ți-ai construit-o. S-au întâmplat anumite lucruri și acum poate ar trebui să vezi de unde au plecat acele lucruri. Poate au plecat dintr-un comportament inconștient, au plecat din cauza, au plecat de la faptul că tu nu-ți asumi anume responsabilități sau nu te-ai maturizat suficient, au plecat de la faptul că ești foarte critic și rigid cu ceilalți. Tu știi, eu aici nu vreau să fac interpretări în care să nu aibă noimă și nu trebuie să primesc niciun fel de explicație nici de la voi, nici de la nimeni altcineva. Pur și simplu sunt interpretări psihologice care să ne facă să conștientizăm ceea ce nu conștientizăm. Pentru că se întâmplă întâmplări în viața noastră și noi zicem că e soarta, zicem că e viața, zicem că e lumea, zicem că e oricine altcineva, mai puțin noi. Așadar, totul pleacă de la tine. Când tu vei fi acea persoană asumată care matură, care își asumă responsabilitatea și
face schimbări în ceea ce privește uh, m, comportamentele inconștiente, face schimbări în ceea ce privește, uh, nu știu, de ce nu, renunță la cine a fost în trecut și se focusează pe cine este în momentul de față, cine vrea să fie, casa unui este eu sunt. Cine ești tu? Cât de adult ești? Cât de matur și responsabil ești? E doar o fațadă sau e cu adevărat? Da, cam asta este ceea ce pot să spun la voi, dragii mei. Nu mai am altceva, să aveți eclipsă frumoasă. Vă pup, ne vedem în altă etalare, auzi, în alt material. Ciao!